Astăzi reacționez la următoarele afirmații. Acum, nu știu dacă știai aceste lucruri, dar milenialii și Gen Z, generația Z, sunt oameni cu un nivel foarte scăzut de testosteron față de alte generații precedente. Spre exemplu, statistic, tu ai un nivel de testosteron mai mic decât avea tatăl tău la vârsta ta. Iar tatăl tău, la vârsta ta, avea un nivel de testosteron mai mic decât tatălui, adică bunicul tău și așa mai departe. De ce se întâmplă aceste lucruri? E vorba despre mâncare ultraprocesată, e vorba despre joburi sedentare, despre faptul că stăm foarte mult închiși în casă, nu facem mișcare, e vorba despre ecrane S-au sau testat stres. vreodată tații și bunicii noștri? Aveau ei suplimentele și stimulentele din ziua de azi. Strămoșii noștri stresați la maxim cu războaie, foamete, epidemii. Oare mai aveau timp sau chef de testosteron? Asemenea afirmații ar trebui gândite înainte de a fi postate public.